Bună seara tuturor! Sunt Ricardo și bine ați venit la noul meu centru de spa. Mi-am deschis centru de spa deoarece pentru că fiindcă oamenii are nevoie de o relaxare cât mai relaxativă. De aceea vă aștept aici unde avem toată tehnologia tehnologică necesară pentru a vă putea relaxa cât mai relaxant și relaxativ. Avem printre altele saună uscată, saună umedă, saună umectată. Avem piscină cu apă pentru cei care înnoată și piscină fără apă pentru cei care nu știe să înnoate. Avem masaj, avem tratamente, avem manicură de mâini și pedicură de picioare. Dați-mi voie să încep, nu-i așa, prezentarea salonului meu cu această tânără blondă care a venit să... Vorbește, fă, idiotul, nu mai stea ca proasta. Am venit să fac un tratament corporal. Ia mai spune, fă o dată. Am venit să-mi fac un tratament corporal. Oh! A venit să-și facă un tratament corporal. Ia uite că nu e proastă, poate să și vorbească. Tratamentul corporal. Ce înseamnă tratamentul corporal? Păi nu știu exact. Taci, fă, că eu întrebam retoric. Tratamentul corporal, așa cum îi spune și numele, este acel tratament care se face la corpul uman. Adică cum ar veni la piele. Această doamnă, domnișoară, asta s-o creată măta, această duduie are foarte mare nevoie de scrubbing, pentru că deoarece fiindcă pielea ei este plină de vergeturi, are pete, striațiuni, are bube, coșuri, într-un cuvânt, fă, ești urâtă ca dracu. Astfel, dar, scrubbing-ul. Ce înseamnă scrubbing? Să vedem dacă știe cineva din sală. Nu știe, normal, că eu sunt singur om deștept de aici, evident. Scrubbing-ul vine din englezescul to scrub, adică a freca. Râdeți ca proștii că nu-i ce credeți voi. Cum spuneam, ea are foarte mare nevoie de scrubbing, deoarece pentru că fiindcă pielea ei are foarte multe celule moarte și trebuie vascularitizată. Ce? Vascularitizată, fă, ce nu înțelegi. Să vedem ce înseamnă scrubbing-ul. Citim din carte. Se unge pielea cu ulei de avocado. Fă, n-am ulei de avocado, dar am ulei de la bunica mea. Cum adică, mă dai cu ulei de la bunica ta? Ai comentat ceva? Mă dai cu ulei de la bunica ta? Dar ce vrei, să te dau cu ulei de la mătușii mei, că ești și tâmpită? Dă-sta am, cu dă-sta te dau, fii atentă. Uleiul se întinde pe toată suprafața corporală. Fă, eu te dau și tu te ungi, da? Dar de ce nu mă ungi tu? Dă-te, fă, în pielea mea, că nu pun eu mâna pe pielea ta. De ce? Pentru că deoarece fiindcă mi-e scârbă de tine. De ce? De tine, n-auzi? Stai așa întinsă. Unge-te, fă, nu mai sta ca proasta. Unge-te, unge-te din cap până în picioare. Mai departe, pentru a obține efectul de scrubbing, se adaugă cenușă proaspătă și nisip fin. Am luat niște cenușă proaspătă de la crematoriu și niște nisip cu pietriș de la un vecin care își face casă. Le amestecăm. Întinde-te. Și acum fă scrubbing la tot corpul. Pentru efectul de hidratare se folosește zeamă de portocală. Fă să știi că am uitat să spun portocală. Dar nu-i nimic, că putem să o adăugăm și după. Freacă-te, freacă-te, că doar nu o să te frec eu. Cred că deja a început să simtă efectele benefice ale scrubbing-ului. Stai întinsă și taci. Puteți veni la spa-ul lui Ricardo și pielea dumneavoastră își va recăpăta, după cum puteți observa, toată luminozitatea. Trecem mai departe. Avem aici un bărbat foarte, foarte frumos.
care a venit aici pentru ce ai venit? Aș dori un masaj de relaxare. Masaj de relaxare la acest corp absolut perfect. Dacă aș fi gay, dar nu sunt, pentru că sunt foarte heterosexual, dar spun, dacă aș fi gay, mi-ar plăcea foarte, foarte mult de tine. Dar mie îmi plac femeile. Atât de mult îmi plac femeile încât mi-aș dori să fiu o femeie. Să mă mângâi toată ziua, din cap până în picioare, uite așa. Mă rog, dar să mă lăsăm pe mine deoparte, noi așa, să ne ocupăm de tine. Masajul de relaxare, așa cum îi spune și numele, este un masaj creat ca să relaxeze relaxativ tot corpul. Noi aici vă oferim un masaj de cea mai înaltă calitate. Pentru asta folosim, bineînțeles, ulei de avocado. Păi n-ai zis că n-ai ulei de avocado? E, uite-vă, pentru el am. Ungem cu ulei de avocado și începem masajul. Recunoști că te-ai relaxat relaxativ? Nu trebuie să spui nimic, festele tale vorbesc pentru tine. Dar nu e corect, pe el ai dat cu ulei de avocado și pe mine m-ai dat cu ulei de la bunica ta. N-a ești mulțumită, te-am dat și pe tine cu ulei de avocado. După cum puteți observa, salonul meu spa oferă și alte servicii la înalte standarde. Un alt serviciu de care vă puteți bucura, nu-i așa, este serviciul de styling și de coafură. Aici ați intrat exact pe teritoriul meu, pentru că eu sunt un hairstylist de cea mai înaltă calitate și de celebritate mondială. Mă uit la acest băiat și îmi dau seama că fizionomia lui fiziologică și fizionomică ne spune că ar avea nevoie de o tunsoare care să-i dea volum în partea de sus, să-l tundem puțin periuță la spate, dar nu te speria că nu te iau în scări, iar aici să-i lăsăm o plașcă gen emo. Imediat te rezolv și pe tine, dă scăciula jos și o să te tund imediat. Sigur că da. Sigur, salonul nostru de masaj are program non-stop. Da, vă așteptăm cu toată încrederea. Suntem cei mai